țin locul unei pietre din pavaj. Am ajuns aici printr-o regretabilă confuzie. Au trecut peste mine mașini mici, autocamioane, tancuri și tot felul de picioare. Am simțit soarele până la osii și luna pe la miezul nopții. Norii mă apasă cu umbra lor. De evenimente grele și importante am făcut bătături și, cu toate că îmi suport cu destul stoicism soarta mea de granit, câteodată mă pomenesc urlând: circulați numai pe partea carosabilă a sufletului meu, barbarilor.